Bun venit la Starea Libertății! Klaus Iohannis a contestat la Curtea Constituțională legea care permitea educația sexuală a elevilor cu acordul, cu semnătura părinților. În lege, Doamne ferește, bineînțeles că n-apare expresia educație sexuală, nu? Aceste cuvinte sunt, după cum bine știți, cuvintele preferate ale satanei. În lege apare educație sanitară. Ei bine, președintele Iohannis a trimis această lege la Curtea Constituțională din mai multe motive. Primul, argumentează președinția, este că expresia educație sanitară nu este definită explicit, limpede, în lege. Adică nu se știe ce face ea exact, educația sanitară. Motiv pentru care, neștiind ce face exact, nu prea poți să spui ce fel de lege dai. E de un râs, așa, adică legea educației sanitare nu specifică ce este aceea educație sanitară. Cred că oamenii aia din Parlament și lobiștilor proști au fost cu toții atât de preocupați să nu se spună ceva despre educația sexuală, că în final au uitat să definească și educația sanitară. Să fim serioși, nu e de mirare că ar fi atât de stupizi. Oricum, simplitatea, concizia, logica și argumentația sunt ultimele lucruri pe care le poți găsi dacă percheziționezi un parlamentar. Apoi, spune președinția, nu se înțelege dacă educația sanitară e introdusă în programa școlară obligatorie. În forma de început a legii se spunea că, citez, cel puțin o dată pe semestru. Eliminând această exprimare, întreabă președintele, cum stă treaba? Educația e în programă oricum sau devine oarecum opțională? E și ăsta un mod de a legifera. O faci prost, confuz, doar ca să încurci. S-a mai văzut, nu? De atâtea ori. Nu m-aș mira ca acum să apară unii și să spună: n-ați văzut, domne, noi vrem introducerea educației sexuale în școli, dar nu vrea președintele Iohannis acest... Oricum, Dumnezeule, ce mare tristețe! Făcuseră o lege în care era trecut că educația sanitară are loc cel puțin o dată pe semestru. Vă dați seama ce fel de educație ar fi fost aia, o dată pe semestru? Probabil că peste alte câteva săptămâni vom constata că ne-am agitat cu toții de pomană, da, că e o lege care nu e de fapt o lege, ci o compunere stupidă. Și vom mai constata, deci, că a mai trecut o legislatură în care una dintre temele mari ale zilelor noastre a fost din nou călcată în picioare. Nici nu știu dacă din toamnă mai are sens să vorbim de educație sexuală, pentru că nu știm dacă va mai fi vreo educație, vreun fel de educație. Pe ideea, nu lăsa pe mâine ce poți face azi, lasă pe poimâine, că poate se uită și nu mai e nevoie. Fix așa suntem acum cu educația sexuală. Nu contează, frate, statisticile înfiorătoare de graviditate la adolescente, nu contează nimic. S-o mai tărăgânăm așa, s-o mai amânăm, că cine știe, poate nu mai e nevoie, domne, poate se uită, poate... Da, se schimbă lumea între timp. Va deveni foarte ok pentru societate să aibă fete de 14 ani însărcinate, abandon școlar și copii crescuți în sărăcie. Wow, foarte tare, nu? Vă aștept duminică de la 10 seara pe Prima TV la ultima ediție Starea Nației special din acest sezon. Vă propun o discuție despre victimele de serviciu ale acestei nații, copiii. Să vă fie bine!